bunica făcea răsaduri, știți? Și făcând răsaduri, la un moment dat a venit vremea că eu îi spunea că lui rentabil, nu știu ce, și spunea ea, bă, băiete, o să vină vremea când ai să-ți dai seama tu că aici te întorci. Și așa s-a învârtit vremea încât aveam un solar și aveam surplus, știți? Și au început prietenii, având din tot timpul mulți prieteni, mulțumesc la Dumnezeu, mă suna unul altul, băi, Cristi, nu-mi dai și mie vădoi cu goșari, nu-mi dai și... Aveam un solar de lemn, deci nu... Am făcut un solar din policarbon, am investit atunci... În policarbon am investit, cred că, 1000 de euro, era mulți bani, deci în urmă cu 10 ani, 1000 de euro și dom'le, era foarte frumos înăuntru și așa ca să păstrând lumina, luminozitatea. Acum era o problemă când aveai nevoie de umbră, dar luminozitate pentru răsaduri era grozav. Și la mijlocul verii o gheață, o piatră și l-a făcut tăreță. Tot nu ca să spunem că o trecut prin el, dar l-a ciupit urât și până a intrat apa acolo, eu i-am băgat silicon în cap ca să nu intre să facă floarea aia altceva ce. Acolo și-a făcut algii. L-a nebunit de cap și atunci am zis, bă, trecem la folie. Și luăm folie franțuzească, e o folie bunicică, care duce undeva, să spunem, și 7-8 ani. Și tot în fiecare an sau la 2 ani am crescut organic. Am văzut că prietenul dumneavoastră i-a plăcut cu gustați la dumneavoastră și a sunat, păi vine să-mi dai și uite, am pe vorbi, vrea și el. Și tot așa, și când am văzut că crește, acum au început să facă diferența omul. Știți, el a văzut, ăsta om produce puțin. Deci nu, uite, de exemplu, eu am văzut roșia să coace de jos până sus odată, nu există. Deci dumneavoastră ați produs roșii. Dom'le, când etajul 2 e copt și începe să părpălească a treilea, alea de jos se strică. Aia nu m-am povești să poate ca o roșie să fie coaptă tătă de jos până sus. Sau, de exemplu, are 30, 40, 50 de fructe. Noi am investit anul ăsta 3000 în gunoi. O să fie greu, da, o să fie greu de gunoi pe viitor. Ferească, nu mai sunt animale, nu mai sunt și stânile și bătaie pe gunoiul ăsta. Deci eu am cheltuit 3000 și mi s-a părut că încă m-am descurcat, știți? Ei, altul râdea de mine, spunea, băi, eu de 3000 nu știu câte hectare și-o fertilizat. Bine, e adevărat, dar nu acolo am vrut să ajung. Am vrut să spun despre plantă. Ea mai mult de 7, 8, până 10 fructe nu poate hrăni. Și gunoi punem putre de o palmă. Apoi gândiți-vă dumneavoastră unul care face o prezentare și pune 40 de fructe. Cum poți să le hrănească aia? Și el spune, dom'le, agricultură biologică sau organică, nici nu mai vorbim acum, că am văzut că în ultima vreme o dată spre organic, știți? Adică te spări. Cum poți să-i spui tu la om că ai agricultură organică? Nici eu nu pot face treaba asta. Vă spun, trebuie să-i dau un insecticid în faza de răsad, trebuie să-l bombardez cu cupru. Până ajunge să fie transplantat, el trebuie un tratament continuu. Că altfel, dacă îi da la un răsad bolnav, degeaba, sau iar, de exemplu, noi. Acum, după ce am terminat, smulgem tot, am să-mi iau un tocător, că e mai greu, trebuie să fac undeva o masă mare și e mai greu. Am să-mi iau un tocător, să-l fac, știți, să pun deoparte, pentru gunoi, pentru compost pentru anul următor sau peste 2 ani, ca să fie mai bine. Dar prăjăm jos cu blenderul. Deci am luat cu blenderul și ard tot. E adevărat că se discută despre stratul ăla de humus, că e afectat. Citesc legat de oamenii care înainte se focusau foarte mult. Astăzi se discută despre humus, ceea ce eu cu 15 ani în urmă deschideam o carte scrisă în 68 și acolo inginerii atât de cu drag vorbeau și tot ei m-au făcut să înțeleg hibridul. Eu n-am pus hibrid până am avut 4 ani, 3 ani în urmă. Făceam răsad hibrid profesional pentru din ăștia care au solarii și produc intensiv și eu îmi puneam câte un fier, 2 să văd cum e. Eu niciodată n-am putut să cred că nu-i modificat genetic. Și acolo am găsit și omul mi-a deschis mintea și am înțeles că hibridarea nu-i modificare genetică. Modificarea, o sămânță ca să fie modificată genetică, ea n-ar putea fi vândută cu un leu. Costurile ar fi mult mai mari. Și atunci, ca să obții niște hibrizi cu performanță și cu gust, de exemplu, ați pus vreodată menșoai?
Nu. Nu. Ei, uitați, vedeți dumneavoastră menșuai ce gust are, e hibrid, ce gust are că aproape că bate roșia noastră. De exemplu, la noi roșia veche care o avem, tradițională, avem două feluri, inimă de bou și aia țărănească așa. Ei, să știți, având mai multe feluri de roșii în curte, în grădină, s-o corcit, nu știu cum e termen. S-a modificat în timp. Așa, și-o pierdut din calități. Ca gust, nu. Dar nu mai are forma aia frumoasă. Deci aveam, să spunem, pe o bâlă 7-8 roșii, dar toate erau, am avut și la 1,3 kg, frumoase, rotunde. Ei, din cauza polinizării, o parte dintre ele. Și acolo m-a făcut să înțeleg că hibridul, prin polinizare, poate influența pozitiv. Da, sau de poate... fapt, noi profităm de caracterele, uite, de exemplu, heterozis. Ce-au făcut? Exact. Eu am văzut foarte multă lume vine la mine și îmi spune: bă, dar eu am stropit și cu aceea, dar și cu aceea. Da, de ce? Băi, omule, investești în prevenții și nu în tratamente. El jos îi spun: domne, uite, ia un folpan și dă jos un folpan, că e pentru mană de sol, dacă ai avut acolo mană. A, eu mă îndop pământul. Măi, omule, zic, folpanul e un fungicid nu sistemic, e un de contact. Și ăla îți rezolvă problema când e pământul raven, mana de sol. A, nu, eu nu dau. Și el după aia o da cu nu știu cât amar de fungicidi eu recomandat. Și niște doze. De exemplu, dacă pe ceam, să spunem, spune că cuprul ăsta trebuie folosit cu 20 de grame. Dom'le, 20 de grame pui. Nu e așa, știi, păi, aia mai pus o lingură, că să fie, că dacă mai mănânc o lingură eu, adică cumva o să fiu un pic mai sătul, dar nu e nimic, sau să termin în farfurie. Nu, în momentul în care s-au pus mai mult de 20 de grame, din ce am studiat eu și am analizat plantele, frunza devine mai casantă. Dacă ea pocnește, și dăunătorul poate intra mai ușor acolo, boala. Și atunci, dacă 20 de grame, 20 de grame. Deci nu ne ducem, nici nu-i punem 16, ca să zicem noi că suntem blânzi, dar dacă niște ingineri, niște oameni au văzut că își face treaba acolo, acolo mergem 20 de grame. Dacă producem ceva care nu-i place la clientul care l-am, eu l-am, ăsta sună, el când se face primăvara sună, vreau aia, vreau aia, vreau aia. Deci uneori intri într-o stare de tensiune când nu ai, știi, să-i dai, dar e mai frumos atunci în momentul în care știi că omul așteaptă să-i vinzi și cât e de aiurea ca tu să ai marfă și să nu știi, să fii disperat, să încerci să te rogi, să-ți cumperi, să mergi să stai pe angro, să vinzi. Noi n-am dus de acasă niciodată. Deci, niciodată, în afară de frunze, am vândut tot. Știți, numai frunzele au fost cele ce au rămas. Și atunci, de ce să nu... Noi aici ajungem. Este momentul în care avem clienți, oamenii ăștia de treabă cu noi și în momentul în care îi forțez relația asta. Noi, deci dacă o relație merge bine și în familie, dar și în afaceri. Doamne, funcționează ceva bine. Păi nu începi să-i mai rupi din calitate sau de acolo, mai degrabă îi crești costul. Îi spui: domne, în cheltuielile mele nu mai ajunge. Uite, de exemplu, anul ăsta noi am vândut cu 7 lei anul trecut capia și gogoșarul și anul ăsta îl vindem la fel. Ca să fiu cinstit, deci nu mai acopere cheltuielile. Dar având în vedere că mă gândesc că la unii oameni nu cresc cu veniturile, încercăm să facem cumva să fie și ei mulțumiți și noi mulțumiți. De exemplu, noi am vândut cu 4-5 lei castravetele. Păi dacă au fost 4-5 lei, dacă au ajuns la angro 8 lei, noi cu 5 lei l-am vândut. Dacă au ajuns 1,50 lei, noi tot cu 5 lei l-am vândut. Sau dacă noi ne-am făcut un preț și am spus: băi, 6 lei ardelul gras. Bineînțeles, un ardel frumos, ca să aibă din ce mânca. În momentul în care au ajuns la angro că era 2 lei, păi dacă noi cu 6 lei îl vindem cu 6 lei, nu mergem după piață, știți? Și am fost una de colegi, știți, care vindeau: băi, vezi că capea e 10 lei la angro. Acum anul sau mult 2 ani. Și dar eu zic: da, bine. Și de ce am văzut că ai pus pe Facebook că îl vinzi cu 7 lei. Mă, omule bun, eu n-am o treabă, tu poți să-l vinzi dacă tu mergi după piață, vinde-l. Eu aș vrea să văd dacă tu mergi după piață și când scade. Știi, adică dacă se anunță că la angro e varza 70 de bani și dai și tu cu 70, dacă ți-i convine, să mergi să o tai, numai și să o cureți, să vezi dacă... Deci noi cumva asta ar trebui, să avem o relație corectă cu omul care vine și cumpără la noi. Corect. Și atunci omul să meargă acasă, să simtă bine, să-i placă,
ce-o mâncat și să aștepte, abia să aștepte ca să fie trufandalii roșii, ridichi sau orice, să vină din nou să cumpere și tu să aștepți să te întâlnești cu el să poți trăi mai departe, știți?